Bună dimineața și bine te-am găsit sau regăsit într-un nou filmuleț. Aceasta este o mașinuță de când eram mică, dar a fost dusă la camera de la subsol și a spus că trebuie mașinuța cu înghețat, așa că i-a adus-o tata. Am băgat la air fryer mici. Este pentru prima oară când fac mici acasă, dar să știți că a ieșit foarte, foarte bun. Sunt răcită. Cred că 14 au încăput. Să vă arăt. Ups! Fierbinte. Acolo jos în tavă picură grăsimea. La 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 la. E cum ești happy? La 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 la. No, be not take all first. How many here? Only one. Put here. Only the one for me. You see? I can give to Mama twinkle. Twinkle îi dai la papa. La papa dau. Ca face aici pe sus. Give me. Aseară am încercat pentru prima dată să merg fără Cârje. și am reușit. Mergem așa ca un copil mic care este frică să calce. Și da. Nu știu când o să de capăt mersul normal în totalitate, dar este bine că pot să merg. Renata acolo. Omul. Ce frumos! Puteai să ștergi cu aia altă parte, cu aia mai curată. Let's make them in. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yeah! Let's take it. Am învățat ieri câteva exerciții la fizioterapie și mi-a spus să le fac și acasă. Cam greu. Aici mi-am făcut clătite fără gluten. Mi-a fost așa o poftă de clătite și cred că am mâncat vreo 6, dar să nu credeți că au fost mari, pentru că sunt micuți, așa de, nu știu, 24 cm are tigaia în care le-am făcut. Am mâncat cu Nutella vreo 3-4 și cu gem 2. Și acum urmează foarte multe cumpărături Făcute de soțul meu. Dar mai întâi vreau să vă arăt cărnița, deoarece vreau să fac o ciorbă de perișoare cu carne tocată de curcan. Soțul meu este în bucătărie acum, își face brod
din acelea pâini, din acelea indiene, vrea să mănânce. Că mai înainte a venit de la cumpărături. Aici a cumpărat o plapumă din Kik cu 10 euro, doar că am desfăcut-o înainte să o filmez. Aici a cumpărat soțul meu ceva pentru el de la un Indian shop. Bundi masala. Chestiile astea sunt făcute din făină de năut și ceva condimente și le pune în iaurt. Prima dată se pun în apă, se umflă puțin, se pune iaurt peste și se amestecă și se mănâncă așa. Are gust foarte bun. Eu știu că am mai mâncat, mie îmi place tare mult mâncarea indiană, dar am văzut că unele condimente poate să conțină urme de gluten. De asta nu mai mănânc și vreau să caut undeva condimente indiene ca să pot să mai mănânc și eu o mâncare indiană. Plus că iutele am văzut că nu mai îmi face bine. Aici avem methi leaves. Noi mai spunem peacock methi. Aici cereale de la Kaufland pentru copii. Este o cutie așa de 750 de grame. Și la că mi place tare mult. Șervețele umede cu 99% apă. Noi întotdeauna am folosit pentru Ecam când era ea mică. Foloseam, de obicei o spălam, dar uneori când mai foloseam șervețele, foloseam din alea cu apă pură. Le cumpăram de la Lidl, mi se pare, sau cred că sunt și în DM, nu știu sigur. Am luat pentru că ne mai ștergem pe mânuțe când mănâncă donut sau ciocolată și... Oh, Pete, you see? Doctor, they go to doctor. Aici avem o bluziță pentru Ecam. A zis că fetița asta este ea. 8 euro. Este groasă. Le-a luat soțul meu pentru purtat acasă. Aici avem pantalonași. 8 euro împreună cu pantalonașii. Am mai luat training din acesta când era Eca mai mică, doar că pe culoarea mov. Aici o altă bluziță mai groasă, este pentru Crăciun. Pentru perioada aceasta de sărbători. Christmas. 6 euro. Este tare frumoasă. Așa e de catifelată. Aici sunt pantalonași, la fel ca bluza. Exact același material. Aceștia au fost 4 euro. Tare faini. Mărimea 110. Mă bucur că a găsit așa de-a întregul și bluză și pantaloni. Aici un alt toaster pentru mine, deoarece celălalt este prea mare pentru aici. Așa că o să-l duc în bucătărie și celălalt o să-l duc la camera de la subsol. Asta este foarte îngust. Dacă cutia pot să o cuprind așa în mână, el este mai îngust de atât. Stați să-l scot să vedeți. Eu l-am desfăcut puțin și m-am uitat. Așa arată. Aici are un buton foarte mic ca să îl oprești atunci când vrei. Cablul este destul de lung pentru a ajunge la freză. Chiar mă bucur că e puțin mai scurt decât celelalte, dar oricum are vreo, nu știu, 70 de centimetri, cred. Aici avem un mini blender. L-am sunat pe soțul meu deoarece a fost dus la doctorul gastroenterolog pentru Ecam să-i facă o rețetă cu vitamina D, pentru că văd că încă nu și-a revenit la vitamina D. Și l-am sunat pe soțul meu și i-am spus să îmi ia și un blender, deoarece uneori îmi doresc să beau câte un milkshake și nu am blender personal. Am doar 2 blendere în bucătărie, dar în acelea au fost folosite și produse care au gluten. Aici am lipi fără gluten. Sunt 2 în pachet, sunt destul de scumpe, dar e ok, pentru că nu mă duc în fiecare zi.
pâine fără gluten. You want yours? No, I want the plate. Aici o altă pâine fără gluten cu mai multe semințe. Yeah, we have. Șosete pentru mine. Văd că astea sunt așa pe talpă. Și încă un set din acesta, dar din astea mi-am mai luat și data trecută. Și da, sunt călduroase, țin destul de bine de cald. Mai ales că acum după operație am cam fost tot timpul cu picioarele reci. Aici muștar fără gluten. Foloseam muștar normal și ultima dată când mi-am făcut mici acasă am simțit că m-am balonat așa un pic și nu știu care e problema cu muștarul. Probabil că să aibă ceva urme de gluten, habar nu am, dar am zis că ca să fiu mai sigură să cumpăr muștar care chiar are scris pe el gluten free. Văd că mi-a luat de două feluri. Acesta este puțin iute și acesta, nu știu, cu ceva piper negru, cred că, da, cu piper negru, nu știu cum e, nu am mai mâncat niciodată muștar fără gluten, dar vedem. Aici avem și semnul de la gluten free, de la fără gluten. Unde? Pe ăsta, unde? Aici. Spicul acela de grâu care este tăiat. Aici mai avem două paste de dinți. Colgate, mie îmi place să folosesc Colgate. Soțul meu mai mult folosește Sensodyne, dar eu și copiii folosim Colgate. E că mare pasta ei. Și văd că a luat așa de două feluri. Îmi place astea de la Colgate, deoarece are chestia asta care o desfaci doar așa. Nu trebuie să stai să mai desfiletezi capacul și apoi să-l înfiletezi înapoi. Dar îmi place tare mult și gustul de Colgate, plus că am văzut că pasta Colgate este fără gluten. Aici ștrampi pentru Ecam. 2 perechi de ștrampi. 4,50 €. Am scos perechea aceasta albă. Mi se par un pic cam lungi, dar vedem. Nu știu, mi se pare mărimea mai mare. Aceștia sunt din Pepco. A cumpărat soțul meu steluțe și lună de la Lidl. Când stingi becul, strălucesc așa de frumos și a umplut tot tavanul. Când soțul meu era astăzi la Lidl, i-am zis să se uite dacă găsește ceva iaurturi cu fructe gluten free, pentru că nu m-am uitat niciodată după așa ceva în Lidl, deoarece am considerat că toate au gluten. Și a găsit această food bottle cu căpșun și smeură și are 500 de mililitri și este gluten free. Iaurt nu a găsit, dar a spus că o să încerce să caute în Globus. Vedeți? Este gluten free. Gluten free în engleză, în germană se zice gluten free. Nu știu, n-am mai cumpărat niciodată, o să încerc să văd ce gust are. Aici avem pulpe de pui, 1 kg, bureți pentru oale, Actimel cu căpșuni, iaurturi, sunt 4, lapte condensat. Aici avem două chestii, una este spatulă, iar cealaltă este pensulă. Astea sunt de la Lidl. Iar acum avem cumpărăturile de la Globus. Aici este cheeseburger de porc. Sunt de 2. Aici sunt vegetariani. Aici avem chifle gluten free pentru burgeri.
Acestea sunt pentru moi. Mini baghete. Vreau să mănânc în seara asta hot dog. Aici avem două paste de dinți Sensodyne. În 60 de secunde îți trece durerea de dinți. Soțul meu, el folosește Sensodyne. Aici iaurt cu ciocolată gluten-free, tot de la Globus. Budincă de vanilie gluten-free. Alt iaurt asemănător cu primul, dar acesta este cu căpșuni, tot gluten-free. Alt iaurt gluten-free, deoarece eu nu am mai mâncat iaurturi cu fructe de 4 luni de când am început dieta gluten-free. Alt iaurt cu mango. Și acesta este gluten-free. Acesta este iaurt cu vanilie. Tot gluten-free. Nu-mi doream neapărat lactoză-free, doar da, așa este, lactoză-free și ce mai? Lactoză-free, fructoză-free, gluten-free. Băi, chestia asta nu știu ce e, dar cred că sunt fructe, tot gluten-free. Fructe cu cocos, cred că mango cu cocos, nu știu, nu, am dat până nu l-am pe aici. Aici este alta cu căpșuni și cred că și cocos, nu știu. Alt iaurt, tot gluten-free. Aici lapte cu cacao, gluten-free. Mi-am luat așa 4 din acestea, 4 cutii. Aici avem cartofi. Văd că sunt tare mici aceștia față de cei de la Lidl. Aici este Müller Milch. Așa, astea nu sunt gluten-free. Milkshake. Asta e gol deja. This is empty. Ok. Sunt băut soțul meu pe acela cu banane. Da. Aici a cumpărat un suport de vase de la Acțion. Așa arată. Where is the sheep? Fast Horecam. Ce ai acolo? Jucărie. Jucărie. Da? Să vedem ce jucărie are. Tetris, mă! Tetris. Nu, Block, vegan. e pentru ecă. Ăsta e Tetris, doar că viața reală. Da. E pentru ei, cam ok. Other something. Acum deschide. Las că-l deschizi după aia. Dă-i la Darius să-l deschidă, da? Deschide. Dar nu faceți gălăgie. Oh, Aici avem un hanorac pentru Darius. putem să deschis dacă să apetu. Da? Aici o pereche de pantaloni. Tot pentru el. Altă pereche de pantaloni tot pentru el. Foarte fain. Un alt hanorac. Acela era spatele, asta este fața. Never look back. Deci să nu mă uit niciodată la cafea. Chapters. O altă pereche de pantaloni, tot așa sport. Sunt din Taco. Acesta este din Pepco, jocul pentru Eco. Acesta este un tricou de la Kik. Și acesta este tot din Kik, tot pentru Darius. Un alt tricou, tot pentru el. For we're at home. Altă pereche de pantaloni sport. For we're at home. Și aici o altă pereche de pantaloni sport. Acestea două zice că le-a luat pentru acasă și ceilalți pentru școală. Scuzați-mă, nu vine cuvântul pe română, dar este pentru căldură care se bagă direct în priză. Nu are cablu, nu nimic. Este un mini aparat din acela de dat căldură. Tot ventilator îmi vine să-i spun. Asta este de la Sonderpreis. Un Baumarkt, un magazin pentru... Este un magazin, nu vine pe limbă, dar este un magazin exact ca și Hornbach sau Ikea sau așa mai departe.
Sonderpreis este de vreo, nu știu, 2-3 ani aici în Germania. Aici la noi în oraș, de fapt. Aici este un raft. L-am luat pentru a-l pune deasupra la ghiuvetă, pentru a pune vasele mele după ce le spăl, dar văd până la urmă ce folosesc. Ori ăsta, ori celălalt care l-ați văzut la început. Este din Teddy. Aici e ceva pentru că soțul meu trebuie să repare un sertar de la dulăpiorul acela din hall. Aici sunt papuci pentru Darius, pentru sport, că ceilalți s-au stricat. Sunt tare ușori pentru sala de sport la școală. 25 de euro. Asta zice că l-a luat pentru mine, pentru că este gluten free. Aici este o veioză care este cu senzor. Chiar este pus pe senzor acum. Și aici, pe partea asta, avem lanterna. Da, mișto. Charging. Aici este încărcătorul. Number is this? This small, what number is 38. this small? How small? Oh, Am un pic degetul așa. give me to see. You need to get back. Papucii lui Darius sunt mici. No, here. A luat numărul 38 pentru că ăsta l-a avut în vara asta. Doar că acum se pare că are 39. Era la număr ca mine. See here. Și acum a crescut așa de mare. Here go so. Are 39. A schimbat acei papuci pentru Darius și i-a luat pe aceștia pentru sport la școală. Din Deichmann i-a luat. A fost 44,95 euro și a fost la reducere și a mai plătit 34,99 euro. Sunt faini, sunt ușori. El are numărul 39 acum. Și talpa este bună, nu alunecă. Am mai luat un aparat din acesta pentru băgat în priză, pentru căldură. Este cu termostat, se oprește și se pornește singur după ce reglezi temperatura. Face puțin mai mult zgomot decât celălalt care îl avem noi, care l-ați văzut într-un alt video, dar sunt bune. Alte beculețe. Și o mașinuță pentru Eka. Ce asta e, Eka? Mașină de poliție. Și încă o pereche de pantaloni de training de purtat pe acasă pentru Darius. Că a crescut în anul acesta și au rămas. De fapt, în fiecare an îi schimbam hainele, dar parcă anul ăsta a crescut mai mult decât altă dată. Este deja mai înalt decât mine. 5,99 euro. Orez care se fierbe cu tot cu punguțe. Îmi place tare mult acest orez. Cafea. Noi folosim cafea din asta. Și am mai luat și o altfel de cafea. Bio, 100% Arabica. Înainte scria pe această cafea 100% Arabica, dar văd că nu mai scrie, nu știu de ce. Ayran, și-a luat soțul meu pentru el, deoarece este ca acela din India, lassi, așa se numește acolo. Aici kefir, și acesta este tare bun, este mai bun decât kefirul de la Müller. 1 kg și cealaltă sticlă este tot 1 kg. Alune prăjite și sărate. 2 cutii de lapte. O sticlă de ulei de rapiță. Noi folosim ulei de rapiță de când a fost Eka în bebeluș. A spus doamna doctor să-i punem în mâncare așa câte o linguriță de ulei de rapiță, deoarece este mai sănătos decât uleiul de floarea soarelui. Miere și lapte condensat.
abia ce ne-am trezit, adică eu m-am trezit prima, dar Stai așa. am făcut o cafea și am venit și am stat aici în pat Închideți ochii. și Nu. am băut Închide ochii și cafea, după am aia uitat iei un pic una, pe da? YouTube. Închide ochii. Acum s-au Și eu una. trezit și ei. Și Aia? Darius e trezit Da. mai de mult. Pune aici. De la 6. Nu așa. Uite. Așa. La 6 te-ai trezit. Asta este se jocul pune? care l-a cumpărat soțul meu E ieri. că trebuie să pui formele mai ciudate, că după aia la sfârșit o să-ți rămâne niște locuri din alea cu ar fi dacă îți rămâne un loc. Ăla poți să pui un roșu și atât. Darius e teacher Dar acum. Darius face și îți arată, ok? Da. Deci, prima dată eu o să Și iau ăsta. tine. Cam atât în filmulețul de astăzi. Eu sper că te-ai simțit bine alături de noi. Dacă ți-a plăcut, nu uita să-mi lași un like, să te abonezi dacă nu ești abonat încă. Eu îți mulțumesc tare mult pentru vizionare. Până data viitoare, să ai grijă de tine. Iubire maximă de la noi. True Love MNC.